Moni, Ionuț. bine ați venit la un review despre campingul Zaton Holiday Camping Resort, așa se numește. Nu e numai camping, sunt mult mai multe aici. Vă spunem părerea noastră, suntem la a doua oară aici. Da. Te las pe tine să începi. Discutam ceva înainte. Discutam ceva înainte, da. Acum, de ce am ales această locație? Noi venim aici pentru a doua oară. Prima dată am fost la case, adică mai bine spus la locul în care te cazezi în modul normal, să zicem așa. Și acum suntem cu rulota în spatele nostru, se vede cortul. Și suntem la sfârșitul unei vacanțe de 6 nopți, 6 zile, să zicem așa. Și apropo, bine ați venit pe canalul nostru, sunt Ionuț și Monica Șerban și vă urăm vizionare plăcută în continuare. O să aflați mai multe detalii despre campingul din Croația, Zaton Camping Holiday Resort. Așa că, de ce am ales locația asta? Pentru că am căutat o plajă cu nisip. Așa. Și una dintre puținele plaje cu nisip din Croația. În general, în Croația, din ce știm noi, plajele cu nisip sunt în zona Nin și acesta este aproape de Nin și are plaje cu nisip și era dorința fetiței noastre să venim la o plajă cu nisip. De ce campingul ăsta? Mai sunt câteva campinguri în zonă, dar nu le-am ales. Chiar așa? De ce asta? Pentru că știam că sigur are plajă cu nisip și am mai fost aici și încă ceva ce ne place este că are intrarea în apă foarte lină. Intrarea în apă foarte lină este că are, m-am oprit puțin pentru că a trecut cineva prin fața noastră, îmi cer scuze. Intrarea în apă foarte lină este că are un show seara foarte interesant și foarte frumos, să zic așa. Da. E un camping foarte mare, 1500 de locuri de camping plus nu știu câte de cazare. Ce, Lulu? Îi trebuie la baie. Bine, mă chemi. De ce am ales locația asta? Pentru că are nisip. Da. Pentru că Lulu, fetița noastră, și-a dorit foarte mult să vină la o plajă cu nisip. Pentru că are o intrare foarte lină în mare și nu-ți faci griji că se poate întâmpla ceva în apă. Copii, exact asta. Extrem de lină, cel puțin cred că, nu știu, 100 de metri de apă până la brâu. Până la brâu, da. Așa. Deci poți să-i lași liniștit în apă copiii, că nu ai nicio problemă, în mare mă refer. E nisip, jos în mare. Nisip, da. Și nisip și pietricele. 90% din zonă e nisip. Mai sunt zone și cu pietri, dar pot să nu ai papuși de apă, să zicem așa. Mie mi-a plăcut când am mai fost noi aici foarte mult show-urile de seară care le aveau ei. Ăsta a fost unul din motivele pentru care am dorit să revin, să zic așa. Da, chiar am văzut 2 spectacole frumoase. Deși primul spectacol ne-a dezamăgit, am zis, wow, s-a schimbat și asta, dar nu, până la urmă a fost frumos. Am venit în ideea că aici poți să-ți cumperi sau să-ți iei, mai bine spus, demi-pensiune, cum ar fi, dar când am ajuns era foarte multă lume, domnul de la recepție cumva, nu cred că a avut el timp de noi sau ne-a grăbit foarte tare. Pentru că era foarte multă lume, asta să vă luați în vedere, să stăm mult la recepție, mai ales dacă vin dimineața, acum am ora de vârf, când se fac cazările sau ieșirile, deci o oră jumate se stă la coadă. Ni s-a spus că nu se poate da la campinguri, după aia am aflat că totuși s-ar putea, dar nu e foarte clar, oricum am zis ok, fără de pensiune, suntem cu rulota, ne facem noi de mâncare, nu mai plătim. Ca și idee costa, din ce ne-a zis el, dimineața și seara 35 de euro de adult și 3,5 prețul de copil, deci venea pentru noi care suntem 4, familie de 4, 2 adulți și 2 copii, venea 105 euro, dar este ceva în genul all you can eat, bufet suedesc, inclusiv băuturi, bere și vin. La discreție, sucuri. Seara, orice. Noi am mai avut asta când am fost cazați la, arată așa cu degetul încolo pentru că acolo e zona, când am fost cazați la Căsuțe, da. Acum. Spuneam înainte să fim întrerupți că există aproximativ 1500 de locuri de campare. Da. Și locuri de cazare în regim hotelier destul de multe. De multe, da. Există în total, cred că sunt 1800, plus în spate este o zonă pentru care nu se poate face rezervare, pur și simplu mergi și te așezi și ai curent electric în zona din spate.
Există de asemenea după aia locurile de economie care nu cred că au apă și canalizare și locurile standard, care suntem noi, care au apă, canalizare și curent electric. Ca și facilități, despre asta vreau să discutăm acum. Ca să vă dați seama, este un camping într-o pădure de pini. Umbră, în general, este, eu zice, 80% din locuri, cam așa, dar poți să nimerești un loc care e cumva între pini și s-ar putea să fie cu soare, dar în principiu peste tot este umbră. Dar dacă știi să citești soarele, cum știi tu să citești, atunci te poți oarecum orienta și dacă nu-ți convine locul, te poți muta. Te poți muta, nu e da. problemă. Da. Ca și la orice camping, te poți muta. Ne cerem scuze pentru zgomotul din fundal, sunt mai mulți oameni, suntem în camping. Cum v-am spus, noi am cerut să avem un loc la mare, suntem, cred că, pe al 5-lea rând de la Da, suntem foarte aproape de mare. Suntem aproape de mare, dar mai departe de zona în care de dușuri, de zona în care se spală vasele, hainele și așa mai departe. Mai aproape de mare decât de zona asta. Vă spuneam despre faptul că suntem cumva între mare și în partea de facilități, să zicem așa, și a venit cineva și s-a oprit aici lângă noi și tocmai asta vă spuneam, în fiecare seară câte un show, am fost invitați la show, toată lumea e invitată, Cinderella Kids Play. Show-urile au fost interesante, câteva de dans, am văzut astăzi, cred că o să fie ceva pentru copii. Hai măcar ce să faci seara, zicem, la 9 și un sfert și durează în jur de o oră. Și acum să revenim la partea de facilități. Cum ți se par facilitățile? Ai tot ce ai nevoie, ca în orice camping în care am fost până acum, dușuri, toalete, zonă de spălat vasele, zonă de spălat haine. Orice ai pus la punct, dar spre deosebire de alte locații unde am fost, din punctul meu de vedere se vede că acesta este un camping mai vechi și forjat, folosit. Foarte multă lume. Îmi place că nu la duș nu trebuie să apeși pe buton ca să ai apă, ridici așa acasă și poți să stai în robinet normal, nu e gândit din ăla ca să salveze apa. Nu mi s-a părut aglomerație, apă caldă a fost permanent, nu am stat niciodată, noi cel puțin eu și cu Micuță n-am stat niciodată la coadă la duș. E foarte curat. E curat, să are grijă. Deci zona respectivă nu pot decât să o recomand. Legat de locul de campare, locurile sunt destul de mari. Nu sunt foarte bine delimitate multe dintre ele, am observat. Da. În alte locuri am văzut clar delimitarea aici, în unele locuri lasă de dorit delimitarea. Îmi place că, din punct de vedere a gunoiului, vin în fiecare dimineață și iau gunoiul și există la câteva locuri de camping, există un tomberon. Asta voiam să zic și eu, că m-a plăcut foarte mult că am avut tomberonul lângă noi. Nu trebuie să te cari cu gunoiul, nu știu unde pui, arunci în tomberon și în fiecare dimineață vin și colectează gunoiul. Îmi place că ai apă și cu canalizare fix lângă tine, de bine asta am mai văzut și în alte, nu peste tot, am mai văzut și în alte campinguri. Unde am fost noi? Păi nu, că dacă stai să te gândești la Bașca, nu a fost canalizare. Canalizare n-am avut, da. La Bașca n-am avut canalizare, n-am avut canalizare nici la Istra, sau nu, la Istra am avut, dar n-am avut la Lanterna, n-am avut canalizare. Da. Apropo, dacă sunteți interesați despre Albina să învârte în jurul aparatului, dacă sunteți interesați de alte locații de camping care noi le-am vizitat, în principal în Croația, ne propunem anul viitor să ajungem și în Italia, atunci nu uitați să vă abonați și să dați un like la videoclipul care l-ați văzut pentru a fi notificați de alte locații care le-am vizitat și despre lucruri în general de camping cu rulota, asta facem noi, camping cu rulota. Ce îmi place, trebuia să spunem la început, îmi place că în Croația găsești locuri de campare. Da, e o întreagă poveste. Noi am vrut de fapt să mergem în Italia. În general, noi nu rezervăm din timp locurile de campare, mergem unde găsim liber, rezervăm cu 1-2 zile înainte. Și de data asta, Cinderella a venit la mine, de data asta nu am găsit în Italia unde vreau noi să mergem. Astfel, am sunat la foarte multe campinguri și ce campinguri am găsit libere nu ne-au convenit, nu ne-au plăcut ce am găsit. Astfel că tot ne-am gândit unde să mergem și am ajuns la concluzia, hai să mergem la Zaton, pentru că am mai fost, știm despre ce e vorba. Noi în general nu suntem
genul de persoane care să viziteze de mai multe ori același loc. Ne place să vizităm întotdeauna altceva, să vedem alte locații, alte zone și de aia cumva așa cu inima strânsă ne haide să mergem pentru că știam la ce să ne așteptăm aici. Prețurile. Prețurile, nu știu, cât a fost? 105 euro pe noapte? Da, am plătit vreo, nu știu, Cam așa 600 și ceva de euro, nu mai mult, Mai mult? 600 ceva, peste 100 de euro pe noapte Da. de loc de campare La standard. la standard. Asta ar fi cel mai bun loc de campare care l-au ei aici. Prețurile în zona asta sunt cam ca și peste tot în Croația, nu foarte mici. Spre exemplu, 2 șezloage și o umbrelă 21 de euro, șezlongul 7 euro, umbrela 7 euro, nu șezlong 7 euro, baldachinul 30 de euro. Se plătesc atât la piscină cât și la Mare. Asta La e ceva mare. ce nu-mi place. Pot să spun că și la piscină trebuie să plătești șezlongul. Există locații în care n-am plătit, dar au fost locații în care am plătit. Aici noi știam din start că o să Da. plătesc. La mare, în general, cam peste tot s-au plătit. În alte, probabil în Grecia, am auzit în Italia, nu știu, nu se plătesc, habar n-am asta. N-am apucat încă să mergem în astfel de locații. Aveți câteva magazine în care vă puteți lua diferite lucruri, sunt excursii cu barca, noi n-am mai făcusem data trecută și nu era ceva extraordinar de Da, n-am deosebit. rămas impresionați. Chiar ne vorbeam că oare ce am vizitat, țin minte că am văzut ceva vulturi, de-aia mă aduc aminte, dar nu pot să zic că a fost ceva wow care aș Da. recomanda în orice fel. Accesul se face destul de ușor de la autostradă pentru cei care conduc de la autostradă, mai ai cred că 30 de kilometri, drumul e ok, nu-i cu curbe multe și aici când ai ajuns ai loc unde să te oprești, accesezi ușor locul de camping, chiar ai loc să faci diferite manevre cu rulota. Na, Întrebai de prețuri, așa, ca fapt divers, un glob de înghețată e 2,50 euro. da. Am înțeles că e cam la fel și în Grecia. Da, și unde am mai fost, 2 euro Da, a tot fost. așa La e. Basca au fost 2 euro și anul ăsta am fost în continuare. 2,50 euro a fost și acolo. Nu, 2 euro. Doi? De când a fost, da, 2 euro. Am, Nu e nici ieftin, cred că nici cel mai scump, dar e destul de scump în zonă. ce puteți să vizitați? Aveți posibilitatea de a vizita odată Nin, care este foarte aproape. Există chiar un trenuleț care te duce de aici Da. la Nin și te lasă. Ai ce să vezi și acolo, e o localitate, un orășel frumos. Frumos, da. Noi n-am mai fost anul acesta pentru că îl vizitasem data trecută și Zadar. În Zadar există centru vechi. Da. Malul Zadarul e mării. cam la 20 de kilometri distanță, vreo jumătate de oră faci cu mașina, malul mării. Vă recomand să mergeți să vizitați înspre seară, ca să animă lucrurile și nu e așa de cald. Și un pian care e acționat de valuri, să zicem așa, asta ar fi ca și loc interesant de vizitat în E atracția zonei. atracția zonei, da, în Zadar. De asemenea, dacă vreți să faceți shopping, noi am fost la un shopping center, cum se numitoare? Nu mai știu. Au destul de multe shopping center-uri. am Dar asta văzut era în mare, Zadar. mall, cum ar fi. Un mall mare, da. Dacă vreți să vedeți ceva cu... O să trec în jos, uitați-vă jos că o să trec numele shopping center-ului. Și Și în apropiere de camping există un parc de aventură da, un parc pe de care ne-am aventură. dus și noi. Ne-am dus și noi, am fost cu fetița, a fost obositor atât pentru mine cât și pentru copil, foarte riscant din punctul meu de vedere. Da. Recomand locația, Da. țineți aproape, nu uitați să vă abonați, dacă ați nu spune aici, merită canalul o abonare, dați un like și Eu țin să zic că recomand locația dacă aveți copii mici. da. E o locație foarte bună. Sunt foarte multe show-uri de animație pentru Da. copii și foarte mulți copii și multă lume aici, așa să vă așteptați că nu e un camping cu puțină lume, sunt foarte multă lume și, era să uit, din cauza faptului că campingul este foarte mare, dacă vă luați un loc care este mai în spate, economii sau acelea care nu sunt parcelate, ați avea nevoie de o bicicletă sau o trotinetă electrică. Pentru că aveți ceva de venit de acolo până în față, cel puțin Da. 10-15 minute pe jos îi de venit. Asta e ceva ce trebuie avut în vedere. Sunt foarte mulți bicicliști și trotinetiști. Da, Și se circulă haotic. Se circulă haotic, deși sunt niște restricții de viteză, să zicem așa.
bagă viteză, mai ales că sunt copii, nu sunt atenți și eu nu văd, eu cred că se întâmplă accidente destul de dese, n-am văzut, dar Trebuie să fii atent, ca trebuie să și fii atent. pieton. Ca și pieton trebuie să fii fii atent cu și ochii mai în ales și patru. cu copiii trebuie să fii Da. atent la asta, lucrul ăsta să-l aveți în vedere pentru că e un camping care cumva e recunoscut pentru treaba asta, că e lung în spate și mare și E atunci... imens, e ca și un sat de vacanță. Da. Și atunci multă lume gândiți-vă, are ziarul propriu, deci dacă e să privim Da. așa. Multă lume vine cu bicicletă, trotinetă și atunci din cauza asta se merge destul de haotic, din păcate, să zic așa. Bun, spuneam să vă abonați, dacă v-a plăcut și dacă ați ajuns până aici, dați un like și vă așteptăm mai departe la următorul videoclip cu aventurile noastre în camping. La revedere! Pa!